și astăzi noi împreună cu Marius Salut! o să ne jucăm Brawl Stars. După cum vedeți, Marius are 4000 de trofee și are Gale și Crow și Piper. Dar eu am obținut 120 și am 28. Am 4 epice, 2 epice, o legendară cromatică. Și ce brawler vrei să iei? Eu vreau să iau pe Leon. Ia-l pe Edgar. Pe Edgar să-l iau? Da. Prieteni, scrieți în comentarii care e culoarea voastră preferată. Scrieți în comentarii. Hai ca să nu ne omoară Roza. Nu, sau hai să încercăm să mergem. Încearcă cumva. Nu, sucu. Ia-l tu. L-am omorât. Eu trebuie să fug de Roza cam puțin dată. Dai tu, bravo. Dai lui... Care unde este bugă ăla? Nu știu, s-a dus. Am văzut pe Brock. Și Rico Pico. Văd cum mesaje. Hai mă. Hai, Dai. hai, bun. E mort. L-am prins în zon, stai speriat. Era cam n-am să da. Hai pe Brock. Sau nu, mai bine nu. Fut, bravo mă. Eu murit pe doi. Prieteni, mai ții mintiți când plus 116. Prieteni, scrieți în comentarii. Mai ții mintiți când am făcut trucul cela atunci, când Marius avea 8000. Mai ții mintiți? Scrieți în comentarii. Bine. Hai, eu sparg asta. Tu du-te în centru. Vino cu mine. Stai un pic că trebuie să iau power-up-ul. Ia-l power-up-ul din spate. Atent la tic. Nici mie. Am o taburetă cu în cap, am dat taburetă în cap. Bine. Hai că mai este un bun. Măi. Mi-am dat viață. Mamă, ce-a creat aici. Zici că aici se vândea fete pe gratis. Da. Hai că bunul stă acolo că... Stă ca nebunul. Hai că câștigăm. Cred că acolo. Da, uite pe tic. Eu mă duc la dânsul. Adar. Da să le iau sucul și eu... Uite cât de frumos stă el de acolo. Hai că el... Hai să ne batem jos de el. Haide. Mamă! Mă, eu cred că... Ce am gaz? Nu te duc după el. Hai, batem jos de el. Da. Hai, batem jos de el. Eu trebuie ca să țintească. Că slabă. Hai să-l omorâm pe Gale. Da, pe Gale, nu mai bine. Nu, doamne. Pe Gale l-am omorât. El a murit. L-am omorât, cred că... Poate îl fac pe mortes de 10. 180. Eu aboi. Mă, câte quest-uri ai? Eu pe ăsta. Câte quest-uri ai? Eu pe ăsta. Eu am dat mama, celălalt gadget. Plâng. Dar erau chiar Două legendare. Da. Dar nu știu dacă câștigăm. Da. Prieteni, scrieți în comentarii. Voi aveți legendare sau nu? Sau cromatice? Scrieți în comentarii și câte. Du. Ui.
Vine să Brock. Încă nu. Încă nu. Dar și ăsta e eu pe bugetul ăsta de mare. Dar el fuge. Dă-i. L-am omorât pe Mortis. Pe Mortis l-am omorât. Aoleu. Luați că-mi fugi. Fug. Păi Francul ăsta prost. -5. În spate. Nu să-l iau pe altcineva că... Ia pe Poco. Păi nu jucăm la Global, că Poco e bun la băga un bol. Bine, îl o iau pe Ames. Și skin-ul. Iar vreau să iau să l-am pe Poco cu Global. Apoi eu deja l-am. Trebuie să le iei tu. I'm so overpowered. About this. Vedem ce se întâmplă asta. Ohoi, mă, doamne. Cât m-a spamat el, doamne. M-a spamat el în mână. Acum pe... Mi-a rupt coasele, nu știu ce mi-a rupt. Ai! De ce mi-ai dat pas mie? Eu nu te-am They dat say un pas. she's too wrapped up in Nu herself. greșeală ai dat? Tag haters. Și că nu putem să-i dăm gol în asta noastră, în poarta noastră. Eu am încercat și nu s-a primit. Prieteni, scrieți în comentarii la voi, e tot este... Vrei să-i dai pas, dar eu am omorât-o. Dă-mi. Ia. Nu mi-e. Stai, sau dă-i lui... Arunc în altă parte. E că e ceva. Hai, eu mărâm. Da! Dă-i gol. Easy Și tot, copile. Am de ea, dacă am zis. Cine I felt dominated by me. vrea să intre în clanul meu? Și a nostru. Clanul meu de Fortnite. Să îmi dă ea la Marius. Nu mi-e pas, așa simplu. Să-mi dați ea de la Marius 03 Gel. 07 Eu mor. 2012 și clanul se cheamă Easy și un copilă cu Olița la fund. Așa se cheamă clanul. Dacă vreți să intrați, vă doresc că așa să-mi dau doar 60 membri în clan. Da, intrați în clanul lui Marius. Este bănuți. Eu să ne invit pe prietenul meu. Eu. Bă, e ok, hai. Stai. Ai zis, what live să-mi asxa? Da. Câte cupe ai? Stai, 9170. Bă, stai. Eu pe Pem. Pe Pem. Stai, pe că... Nu, iau-o. Ăsta îl are pe Poco. Sunteți brawler? Îl are pe Poco maxat. Nu, îl are două. Da, două. Îl iau pe... Gheță-l pe... Acum spun. Așa. Îmi puteți să-ți iei pe Rico. Wow! Are skin-ul. Știu, e tot îl aveai. Da, le-avea. Le-am mai pot apropia de asta. Într-un mod da. Hai că pierdem. Nu, tu să-l vezi că n-ai fac. Cum să nu cu noi? Mă, aproape. Nu, ce bandă. Dă-i viață, mă. Dă-ți viață. Merci. Bravissimo. Nu! Puteai să-i dai. Da. De la telefonul tău.
Noi suntem amândoi. Suntem verișouri. Ah. Mă duc eu. Nu te duci tu, dă-te pe mine. O să încerc. Așa. Încerc. Dați-i. Dă mie pas. O, bine. Mă, ce de greu cu asta. Mamă, cât de bine am jucat acolo, dar putea să Trick shot, mă. Altfel nu puteam. Da. Altfel era... Wham, bam, here comes Pam. Bravo. Hai să încercăm. Mamă, Fabiana asta o scoate din toată. Să-ți dau ție pas. Am vrut. Mie mi-a dat pas. Hai, stai. Bă, ce greu. Frumos am dat acolo. Da. Acum și câștigăm. Mamă, ce vedem că acolo să... Mamă, dar stai că asta vine. Mă. Trebuie Am câștigat. Mă, ce de greu era, prieten. Da, a fost tare. Băieți. Eu plan. Îi dau lui. Nu! Las că-i dau eu kick. Hai, ești regele? Da. Atac. Ia-l pe el prima. Și eu iau pe... Eu la contul celălalt l-am maxat pe Cine? Edgar. Pe Edgar l-am maxat. Tu ai pick-pack-ul ăsta? Ia, apasă pe el. Dar eu am... Hai să... S-a pus pista? Da, apasă pe ăsta meu. Nu faci nimic. Haide. Să mai arăt și lista. Hop! Creda? Dar ce, o ai pe șel de nouă? Nu, nici o. I-am deschis prin pacul, rar. Winning. Ce desfășor? Parcă dacă o aveai din nou... Ia uite cum face la mine, stai. La mine trebuie să ai 9, ia că de asta 9. Tu ai pe roza de... Ce? Tu ai roza like. Pe roza like. Tot de ce? Ia, să nu știu. Da. Tu ai pe roza like? Da. A, nu, stai. Haide că Eu am dat uitați, asta. cred că facem. Ron and Haide. watch O, out. bine, haide. Watch out. Da, haide, mă. Time for trouble. Too pretty. Da. Haide, mă. Am spus doar ia. Mă, de ce Brawl Ball? Pentru că vreau să mai câștigăm minut. Mamă, ce bine a dat-o ăla. Ce prost e blocul ăsta nostru. Du-te-ni, du-te-ni. Du-te. Du-te. Mă, ce să fac, dar? Mă, ce gol am dat! Bine că filmăm. Mă, ăsta e turbat! Mă, e turbat! Easy și tău, copile, că e pe burtă cu o mică la fund. Ai făcut un quest. Chiar o să primești. Prieteni, vă rog, dați like și subscribe ca să eu să pot să fac 9000 de trofee. Că vreau 9000 de trofee. Topa. 14 minute. Bine, hai.
Tu sparge ăsta. Ia Bogdan la mine. Deschide să de la iPhone, îmi închide să de la iPhone. iPhone. Wow, Bogdan! Eu fug. De ce m-am dus? Bravo. Nu te mă duc asta? O dușenie. Da. Nicolet? Nu de colet. Dușoale? Da. Nikita. Și Nikita, și Niticretul Nikita, uite. Oi, Doamne. Ui, Nikita, uite. Ui, Nikita, uite. Și Niticreta? Nikita, uite. Când îți lipești cu una pietul Nikita, Mă, ce amuzant e Marius. ui, Nikita, uite. Dă-să-i la pe altcineva. Nikita, uite. Ui, Nikita, uite. Când îți lichesc cu una ui, Nikita, uite. Ui, Nikita, uite. Lasă. Dai. Bine, haideți să facem ultima. Nikita, uite. Hai să facem ultima rundă și o să terminăm episodul. Ui, Nikita, uite. Când îți lichesc una chestie, Nikita. Ce amuzant. Îți lichesc cu o Nikita, că ești o Nikita. Ce mă ajută? Care roza? Care roza? Asta e poate cu noroc. Da. Norocul! Patidot! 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 Cine știe pe NSX? Da! Cine știe pe NSX Robi de pe YouTube? De pe TikTok? Cine le știe? Eu și mie. Place! Nu-mi place de el. Nu știu cum. Ori îmi place, ori nu-mi place. Ca să nu mă întrebați pe mine. Acum. Ui, Nikita, uite. Nikita, Nikita, nu știu ce Nikita. Bine, prieteni, dați like și... Nikita, ui, Nikita, ui, când îți lichesc o lichită, apoi să vezi numai o lichită. Bine, prieteni, dați like, dați subscribe și pa, pa!